Mulțumim, Florin Roman este noul președinte interimar al Camerei Deputaților pentru următoarele două săptămâni. În urmă cu doar câteva momente în ședința biroului permanent, acesta a primit 7 voturi pentru și 5 împotrivă. Cei din USR au fost de partea liberalului, astfel Partidul Național Liberal a reușit să nu piardă funcția în Parlament odată cu demisia lui Ludovic Orban. Și mergem chiar acum la colega noastră, Mădălina Mihalache. Mădălina are toate detaliile. Mădălina, bună seara! Bună seara, Sergiu, bun găsit tuturor! Timp de două săptămâni, vicepreședintele Camerei Deputaților din partea Partidului Național Liberal, Florin Roman, va exercita atribuțiile de președinte interimar al Camerei Deputaților, o decizie care a fost luată la nivelul biroului permanent, forul care asigură conducerea deputaților cu majoritate de voturi. Au votat în favoarea lui Florin Roman reprezentanții de la USR, UDMR și reprezentantul minorităților naționale. Practic, am putea să interpretăm acest vot ca un prim pas pentru refacerea coaliției de guvernare. Cei de la USR au avut votul decisiv pentru că ei aveau dubii dacă să-l voteze sau nu pe Florin Roman pentru funcția de vicepreședinte al Camerei Deputaților. Au ales cei de la USR să facă acest lucru tocmai pentru a nu rupe de tot punțile de legătură cu cei din Partidul Național Liberal și de a lăsa o portiță deschisă chiar și în situația în care Dacian Cioloș, premierul desemnat, va fi respins miercuri când va fi votat cabinetul propus de premierul desemnat. Chiar și după acest moment, PNL și USR să încerce să refacă această veche coaliție de guvernare cu un alt premier, pentru că asta este condiția celor de la USR, un alt premier decât Florin Cățu. Ați votat și un vicepreședinte PSD? Aici m-aș fi gândit foarte serios, dar dacă trebuia să lucrăm pentru a asigura o continuitate și era obligatoriu să fac treaba asta, aș fi făcut-o. Deci ați votat pe doamna Prună? Aș fi votat-o și pe doamna Prună. Am văzut acolo cazul domnului Drulă, care mie mi-a plăcut ca activitate în fruntea Ministerului Transporturilor, dar o văd acolo și pe doamna Mihăilă, care nu mi-a plăcut deloc la Ministerul Sănătății.